5 lucruri pe care nu le știai despre Valentine's Day. Valentine's Day, originea, tradițiile și afacerile din spatele sărbătorii iubirii. 1. Rădăcinile Valentine's Day, destul de întunecate. Ziua pe care astăzi o știm sub denumirea Valentine's Day are rădăcini destul de întunecate. Istoricii cred că Valentine's Day, ziua îndrăgostiților, a început de fapt în Roma antică și a fost ca un festival de fertilitate păgână numit Lupercalia. Acel festival, sinistru pur și simplu, a inclus sacrificarea animalelor și biciuirea femeilor acoperite cu piele de animale până când sângerau, pe atunci acel lucru semnificând fertilitatea lor. Ce romantic! 2. În anii 1300, a devenit oficial o sărbătoare asociată iubirii și romantismului. Sărbătoarea a fost creștinată, nu mai sunt sacrificate animale și a fost sărbătorită la jumătatea lunii februarie, deoarece mulți au crezut că păsările și-au început sezonul de împerechere pe 14 februarie. Din acest motiv, porumbeii sunt adesea asociați cu dragostea. 3. Sfântul Valentin nu însemna doar o singură persoană. De fapt, ar fi putut fi 2 sau 3 fondatorii ai Valentine's Day. Totuși, cel mai comun fondator al zilei îndrăgostiților a fost Sfântul Valentin, care l-a sfidat pe împăratul Claudiu al II-lea. La acea vreme, Claudiu a interzis căsătoria, deoarece credea că îi distrăgea pe tinerii soldați. Valentine s-a simțit puțin diferit, astfel că a căsătorit ilegal cuplurile de tineri, până când a fost prins și condamnat la moarte. Până la execuția sa, cuplurile tinere l-au vizitat în celulă și i-au adus flori și felicitări. Care a fost ziua în care a murit? 14 februarie. Așa se crede. În istorie au existat însă mai mulți Sfântul Valentin, inclusiv un papă, care a slujit doar 40 de zile, în 827. 4. Primele mesaje de ziua îndrăgostiților au fost trimise în secolul al XV-lea. Dar abia în secolul al XVII-lea oamenii au început să schimbe felicitări și scrisori. Felicitările de ziua îndrăgostiților au început să fie produse în masă abia în anii 1840. 5. Astăzi este o afacere destul de mare. Aproximativ 55% dintre americani celebrează Valentine's Day, ziua îndrăgostiților, și cheltuiesc aproximativ $18,2 miliarde pe an, inclusiv peste $1,7 miliarde doar pentru bomboane. În medie, bărbații cheltuiesc $150 de ziua îndrăgostiților. Femeile sunt mai puțin generoase, acestea cheltuind, în medie, doar $74 pentru cadouri de ziua îndrăgostiților. Ridicați și dumneavoastră potul, doamnelor!